Există mai multe metode de înmulțire a liliacului și printre cele mai succes sunt înmulțirea prin lăstari tineri și prin butași. Înmulțirea prin lăstari tineri este cea mai potrivită metodă și cea mai simplă pentru a înmulți liliacul. Cel mai bun moment de înmulțire prin lăstari este primăvara sau toamna. Lăstarii cei mici au cele mai mari șanse pentru a se prinde și cu cât este mai mare lăstarul, cu atâtea rădăcini trebuie să luați pentru a avea succes. Se îndepărtează solul din jurul tufei până veți găsi rădăcinile, apoi se scoate ușor fără a le leza și puteți planta oriunde doriți noul arbust. A doua metodă este prin butași verzi, care se recoltează vara, este sezonul cel mai potrivit. Se recoltează butași de pe lăstari de 1 an, vârful de preferat, cu o lungime de 15 cm. Se pot îndepărta toate frunzele sau se pot lăsa 2 frunze în vârf și veți avea nevoie de un agent de înrădăcinare. Apoi butașii unși cu stimulator de înrădăcinare se așează în nisip umed amestecat cu turbă. Trebuie așezați undeva la umbră, nu direct în razele soarelui și trebuie avut grijă să fie pământul umed în permanență până când vor prinde rădăcini.